Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Berbec, oriunde v-ați afla. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea săptămână a lunii decembrie, mai precis perioada cuprinsă între 15 și 21 decembrie inclusiv. Așa că, dragilor, toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul în Zodia Berbec, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu uitați, este totuși o lectură generală, așa că vă rog să luați decât ceea ce este important pentru voi, ceea ce rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii, care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Berbec. Cer scuze pentru vocea mea, o răceală care mă tot bântuie de vreo 2 săptămâni, parcă nu mai trece. Sper să fiu cât mai bine înțeleasă, voi să mă înțelegeți cât mai bine în timp ce vorbesc. Și haideți să trecem la treabă și să vedem cu ce vine, care este situația importantă de știut pentru voi, dragilor din Berbec, în săptămâna 15-21 decembrie. Ce este important de știut pentru dragii mei din Berbec în săptămâna 15-21 decembrie? Să vedem. Începem mai întâi cu numerele. Ca și numere, avem un număr maestru, 44, care ne vorbește despre importanța de a avea un scop în viață. Ne vorbește despre importanța de a face lucrurile nu neapărat perfect, dar corect, în care integritatea este foarte importantă. De asemenea, mai avem numărul 27, numărul 50, numărul 5 sau numărul 9. Numere care probabil că pentru unii dintre voi vă stârnesc așa o curiozitate sau rezonează cu ceva anume. Ce mai avem aici? Avem un Jupiter. Avem un Jupiter care în combinație cu Venus îmi arată o expansiune frumoasă. Veți avea, cel puțin în această săptămână, o șansă extraordinară de expansiune, de a te dezvolta prin ori semnarea unui contract, a unei înțelegeri, prin poate aflarea unor lucruri importante și care vouă să vă dea mai multă încredere în voi, mai multă încredere în forțele proprii și pur și simplu apare o creștere. Creștere pe mai multe planuri. Totuși avem și un Saturn. Un Saturn care vine cu disciplină, vine cu responsabilitate, așa cum bine am văzut și cu Venus, da, și cu Jupiter. Deci a nu-ți pierde integritatea, a-ți păstra onoarea, ca să zic așa, și a nu face lucrurile doar de dragul de a le face. Este adevărat, cu Saturn aici putem vorbi de anumite limite pe care voi va trebui să le traversați, limite pe care voi poate vi le-ați impus. Limitele sunt bune atunci când aceste bariere, da, sunt bune atunci când, cum să zic eu, când, de exemplu, cineva profită mai mult de tine și la un moment dat devine obișnuință. De ce se întâmplă acest lucru? Pentru că probabil voi n-ați pus o anumită limită atunci când trebuie să spui până aici. De azi încolo nu se va mai profita de mine. Am dat un exemplu.
Dar la un moment dat sunt limite pe care ni le punem noi înșine și care joacă un rol negativ. Ce să vezi? În momentul în care te limitezi tu pe tine și spui nu sunt în stare să fac cu tare lucru, nu pot să rezolv cu tare situație, ai o limită nocivă, ai o limită care nu te ajută să crești. Se pare că în această săptămână, 9 săptămână din decembrie, aceste bariere, aceste limite se vor rupe pe ceva din trecut, pe o situație legată de trecut. Acum, strict la cărțile pe care eu le-am aici, am șansă sau oportunitate, am uniune, conexiune și avem ruinele. Este vorba de o situație mai veche, o situație care, niște schimbări, ceva neprevăzut, dar benefic, mare atenție, mai ales pe planul muncii. De asemenea, putem vorbi de câștiguri neașteptate în urma unor înțelegeri. Da? În urma unor înțelegeri, unor asocieri, mai ales pe planul ăsta profesional, al carierei profesionale. Ceva se consolidează, dar este ceva legat de, cum să spun eu, de o situație din trecut în care e posibil ca pentru unii dintre voi să apară acea dorință voluntară să vă retrageți dintr-o anumită situație care dura de ceva vreme, chiar mai multă vreme, și care, din păcate, nu mai aducea, ca să zic așa, nimic nou. Aici puteți să adaptați pe orice aspect al vieții. Și odată cu aceste ruine, da, lucruri vechi, apare și, aici îl avem pe Saturn, care vine și cu o lecție de viață învățată în această săptămână. Mergem mai departe și haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Berbec în săptămâna 15-21 decembrie. Sper să nu mă lase vocea. La mine vocea și mâinile sunt importante, tocmai acum când vreau să fac atât de multe. Să vedem. Bun. Interesant. Dragii mei dragi, cum sunteți voi acum? Voi acum sunteți într-un moment destul de posesiv, aș spune, destul de posesiv în care vreți să apărați ceea ce este al vostru sau să apărați sau să renunțați la ceva ce voi deja aveți, deja dețineți. 4 de monede, în cazul nostru, avarul, cum îi se mai spune, da? Nu, asta nu înseamnă neapărat că toată lumea e zgârcită, nu. E vorba de o anumită posesivitate, dat fiind și cărțile care eu le am aici, o teamă de a nu pierde ceva ce ai reușit cu greu poate să obții. Cum să spun eu? Poate că unii dintre voi ați îndeplinit anumite obiective și în felul ăsta vă simțiți oarecum împliniți, sunteți conștienți că ați depus un efort, ați depus energie, ați depus timp și în momentul în care consumi atât energie, timp și alte lucruri, atunci devii oarecum un pic mai posesiv și apreciezi cu atât mai mult ceea ce ai. Probabil că nu veți fi în cea mai bună săptămâna voastră în ceea ce privește dărnicia materială, să zicem așa, nu veți arunca așa cu banii în stânga și în dreapta. Dar un lucru important de care chiar aș vrea să țineți cont, și anume faptul că, dragilor, chiar dacă voi nu vedeți, chiar dacă voi nu puteți percepe, dar există cineva din umbră, poate să fie chiar și o energie
spiritual, un ghid spiritual, cineva care poate nu se mai află în această lume terenală, se află într-o lume astrală care vă ghidează, care stă în permanență acolo, în spatele vostru. Avem noi acea frază, cineva acolo sus mă iubește. Este cineva care poate să fie și într-o lume terenală, dar poate să fie și dintr-o lume astrală deja, un suflet care e acolo lângă voi să vă ghideze, care e acolo să vă ghideze un pic pașii, chiar dacă nu-l vedeți, chiar dacă sau nu o vedeți. Nu este, cumva se ascunde de privirea voastră, dar există acest spirit, acest suflet care cumva încearcă așa să vă ghideze pe cât de bine posibil. De asemenea, poate să fie nu numai una, poate să fie și mai multe, ori persoane, cum am mai spus, dintr-o lume terenală, a noastră, cea muritorilor, care încă mai suntem pe acest pământ. Sau poate să fie cineva care, cum am mai spus, nu mai este printre noi, dar care încearcă să te ghideze și să aibă grijă de tine. Ce puteți vedea în această săptămână? O concluzie, ceva care se definitivează. Avem acest arcan major, lumea, care îmi vorbește de... în această săptămână va fi foarte multă mișcare, o foarte mare dinamică, ceva foarte pozitiv, probabil că ceva se va finaliza plecând de la orice. O realizare, un proces, o călătorie. Cert este că, așa cum bine am văzut și cu cărțile de Rosbel, am văzut că ceva se încununează cu succes. E efortul pe care l-ați depus și care acum dă rezultate. E posibil unii dintre voi în această săptămână să vă pregătiți poate chiar de o călătorie în afara locului în care vă aflați, în exterior, da? Că acum eu mă aflu în Spania, altul poate să se afle în Germania sau în Italia sau în România, da? Deci în afara spațiului în care tu te afli în acest moment. Este, cum să spun eu, este acel progres, acel câștig în urma muncii, în proprii voastre munci. Pentru unii dintre voi, această săptămână e o săptămână a bucuriei, o săptămână în care chiar vrei să te bucuri pur și simplu de întreaga ta activitate și de întreaga ta energie consumată de-a lungul acestui an, care nu a fost, se pare, unul destul de... a fost așa, cu suișuri și cu coborâșuri. Dar se pare că ceva într-un final se va concluziona în această săptămână și lucrul ăsta este important pentru voi. Ce ar trebui să știți, dragilor? Ce ar trebui să știți? Și avem plenitudine. Ar trebui poate să știți că sunteți într-un moment în care ceva se deschide o poartă de care voi va trebui să profitați, dar felul în care voi profitați este unul important. Da? O mare oportunitate se va deschide către voi, mai ales pe partea asta a bănuților, a prosperității, a abundenței materiale, cum e posibil de asemenea să vă și parvină ceva bănuți, bani pe care voi îi așteptați, dar în mare parte această carte îmi vorbește și ceea ce ar trebui să fiți conștienți și să știți că în momentul în care îți apare o șansă, îți apare o oportunitate, una va apărea cel puțin în această săptămână, important este cum veți profita voi de ea. Că știți cum e, când Dumnezeu spune în mână, da, nu-ți bagă și în gură. Ce faci tu cu ce ai în mâna ta contează foarte mult. Așa că o șansă uriașă, o șansă super bună pentru voi în această săptămână, în special pe partea asta a banilor. De ce ar trebui să țineți voi cont? Și avem un arcan major. Un arcan major care îmi vorbește de un gol.
De un gol și de faptul că dragilor, e posibil și de asta ar trebui voi să țineți cont. Atunci când există o problemă, există o situație important, poate că mulți dintre voi sunteți inclinați să spuneți nu contează cum, mie trebuie să-mi iasă cu tare lucru. Adică nu contează pe care ipotecă o apuc, important este să-mi iasă. Ceea ce până la un punct să zicem că nu ar fi niciun fel de problemă. Dar această carte, în mod special, mizează foarte mult pe corectitudinea lucrurilor, pe felul în care noi o facem, pe modul în care noi ajungem la ceea ce ne-am dorit. Acest gol, am tarotul Osho Zen, folosesc tarotul Osho Zen astăzi. Dragii mei, te poți lupta cu orice situație, cu orice problemă și nici măcar să nu fii sigur dacă ceea ce faci, cum să spun eu, este bine sau nu este bine, dar important probabil, și de asta trebuie să țineți voi cont în această săptămână, este că trebuie să ai o valoare. Trebuie să ai, pe lângă o mare voință, pe lângă o mare determinare, dar să îți dai seama care sunt valorile tale. În ce fel găsești acele soluții. Cât de corect sau în ce manieră te poți lupta cu o problemă sau cu o situație. Dar apare întotdeauna această idee de a face ceea ce este drept, de a face ceea ce este corect, de a nu te lăsa purtat în soluții simple, dar care te pot costa propria ta integritate și te poate costa propria ta valoare, valorile tale, principiile tale morale pe care tu le ai. Pentru a nu simți acest gol. Poate că unii dintre voi, nu știu, poate se află într-o situație de genul acesta și tocmai de aici apare această necesitate cumva de a face ceea ce este corect, de a-ți păstra acele principii, acele valori pe care tu le ai și cu care tu ți-ai construit caracterul, propriul tău caracter și felul în care tu faci lucrurile. Iar de asta, într-adevăr, în această săptămână va trebui să țineți cont. Care ar fi sfatul cărților în această săptămână pentru voi, dragilor? Este cartea voastră, este arcanul vostru. Acest rebel, da, în acest tarot Osho Zen, îl avem pe acest rebel care, prin organizare, prin analiză, prin autoritate, prin felul în care face lucrurile, prin faptul că sunteți structurați și că de obicei atunci când începeți să construiți ceva, indiferent de ce vorbim, încercați să o faceți pe o bază solidă. Chiar dacă, de ce îi se spune rebelul? Pentru că voi sunteți, energia berbecului este energia aia în care am terminat azi o provocare, nu-i problemă, mâine încep alta, care nu vă place să vă plafonați, care treceți de multe ori peste anumite bariere, unde alții poate nu ar avea curaj să o facă. Aceasta este energia berbecului. Da, pentru că berbecul este cel care începe anotimpurile, este cel care are o energie de foc, care îl are pe Marte, războinicul, care chiar și din punct de vedere anatomic reprezintă capul, da, care în permanență sunteți foarte activi. Da, sunteți foarte activi, aveți o minte foarte activă, mereu gândind, mereu planificând și ce este cel mai important, zic eu, sunteți mereu în căutare de a învăța lucruri noi.
de a învăța lucruri noi, de a fi dinamici, de a fi curajoși și eu chiar aș spune că foarte multe personalități din această zodie a Berbecului au devenit oameni de știință, oameni bine documentați, da? Pentru că sunt în căutare mereu de noi provocări. Da? Și sunt dispuși în același timp, aici apare impulsivitatea voastră, să vă apărați verbal și să vă apărați propriile voastre principii, propriile voastre acțiuni. Dar în același timp o faceți sub o formă foarte responsabilă. Iar lucrul ăsta se pare că va fi foarte pregnant în această nouă săptămână din decembrie. Mergem mai departe și haideți să vedem și ce sfat am pentru voi, dragilor, din partea acestui oracol al sufletului. Un mesaj de suflet, rog, pentru dragii mei din Berbec. Care este mesajul pentru voi? Și avem numărul 42. 42 sau 6, poate să vă spună ceva. Cine spune: mergi pe podul fericirii, pentru că acesta te va duce către emoțiile cele mai puțin profunde. Este de fapt imaginea unui, cum să spun eu, în această săptămână, de fapt, îndemnul cărților sau în mod special acestui oracol al sufletului spune așa: mergi și bucură-te de lucrurile care sunt la îndemâna oricui. În această săptămână bucurați-vă de acele lucruri mărunte, de acele momente mici, dar atât de importante. Nu lăsați, tocmai pentru că mergi pe acel pod al fericirii, care te va duce către emoțiile care nu sunt atât de profunde, dar care le putem simți în fiecare zi. Încercați în această săptămână, dragilor, să vă bucurați de lucrurile cele mai simple, care poate în cursul întregului an, poate n-ați avut timp să le acordați atenție. Ele nu sunt niște emoții profunde, da? Sunt niște emoții de suprafață pe care de multe ori le cam lăsăm în urmă sau nu le băgăm în seamă. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi. Cer încă o dată scuze pentru voce. Eu vă mulțumesc mult pentru prezență, vă mulțumesc că ați fost alături de mine. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni la lectura pentru Sfânta Zi de Crăciun, eu vă mulțumesc tuturor și din partea mea să aveți o săptămână minunată. Minunată, plină cu tot ce vă doriți voi. Până data viitoare, când ne vom revedea la o nouă lectură, numai bine și să fiți iubiți, dragilor!